Am reușit să aducem această ajustare, creștere ușoară a punctului de pensie la începutul anului, pentru că acela era spațiu fiscal. Ceea ce noi ne-am angajat este să găsim în continuare soluții pentru cetățeni. Nu vreau să spun sau să promit lucruri care nu se vor întâmpla, dar ceea ce vreau să zic este să găsim o serie de soluții care să stopeze cauzele care conduc la pierderea de putere de cumpărare. Dar există așa o speranță că ar putea să mai fie odată ajustate pensiile anul acesta? Nu vreau să spun acum. Ce pot să spun este doar că asta luptăm. Luptăm pentru oameni. Chestiunea aceasta le promit că venim cu măsuri. Este foarte stringentă. Ce le spuneți? Le promit că venim cu măsuri. Acum a fost luna ianuarie, a fost deja creșterea de pensii cu pachetul ANOF. Uh-huh. Este o politică care ar trebui să se ducă în, să zic așa, în tot anul. Ceea ce afectează, în schimb, este erodarea continuă a puterii de cumpărare. Trebuie să lucrez la această cauză. Dacă va merge economia mai bine, după dată, evident că lucrurile astea, de asta, economia merge mai bine, spațiul fiscal este mai mare și atunci poți să găsești astfel de soluții. Dacă este o întrebare care apare, dacă vreți, de 10 ori pe zi, oricine cu care te întâlnești, ok, bine, și ce facem cu factura la gaz, ce facem cu factura la electricitate? Vă întreabă din familie? Da. Cine? Pentru că mama mea sunt... Rudele mele care mă întreabă, sunt copiii cu care mă văd destul de des, pe care iau facturile, că și la mine au crescut cu 30% în penultima lună. Credeți că în anii următori vom putea ajunge să fie obligatorie vârsta asta de pensionare 70 de ani? Nu refuz să cred asta. Și nici nu încurajez din perspectiva politică și de politică publică și ca, să spun, om care mai nu sunt în politică, un politic, o astfel de abordare. Deci, în primul rând, discutăm de altceva. Dreptul la muncă este neîngrădit. Dreptul de retragere ar trebui să fie unul care să permită să ai o viață și după muncă.